legea Seratii rămâne personalitatea. Omul care a realizat personalitatea înseamnă carte, înseamnă operă, înseamnă rezultat, înseamnă eficiență. Magia Seratelor Muzicale celebrează o personalitate culturală inegalabilă și un brand de onoare al televiziunii române. Marele muzicolog, realizator al unui număr impresionant de emisiuni Radio TV, desăvârșitul coleg și prieten Iosif Sava. Anul acesta l-am comemorat la 2 decenii de la plecarea sa dintre noi. Continuăm seria emisiunilor sale cu o reverență care nu este niciodată îndeajuns. Memoria sa stăruie în amintire prin mărturisirile emoționante ale celor care l-au cunoscut și admirat. Ceea ce făcea, făcea cu multă pasiune, făcea cu multă dăruire. Îl interesa, era permanent interesat de nou, era permanent interesat de ce se întâmplă în jurul lui, era permanent interesat de ce s-a mai scris, ce s-a mai făcut, ce s-a mai pictat, ce s-a mai compus, ce concerte deosebite s-au desfășurat. Era un exemplu viu de cum ar trebui să fim toți. Domnul Sava a fost un spirit rar, un om cu un suflet ales și a fost un om care a lăsat în urma lui o amintire pentru mine de neșters și de neînlocuit. Invitatul Iosif Sava din această seară este criticul și istoricul de artă Radu Bogdan, autorul monumentalei monografii Ion Andreescu, o personalitate amestecată intim în toate evenimentele artei plastice românești din ultimii 60 de ani, după cum aprecia criticul literar Nicolae Manolescu. Bună seara, stimați auditori! Am invitat în mod special pe criticul Radu Bogdan, unul dintre cei mai străluciți reprezentanți ai gândirii artistice românești, om cu o operă impunătoare, probabil să sfârșitul emisiunii ne va ocupa în mod special de activitatea domniei sale, dar înainte de toate autor a unei cărți dedicate Georgete Năpăruș, a apărut acum câteva timp spre bucuria sufletului celeia care m-a plecat din gănoi, a trecut Stixul într-o vreme când aveam atât de mare nevoie de un om, de spiritul ei în cetate. Domnule Bogdan, am fost adânc impresionat ascultându-vă la Biserica Bizarion, vorbind la căpătăiul minunatei Doamne. Rare ori am auzit un discurs funerar atât de adânc. Era o scrisoare de dragoste. Ați iubit-o foarte mult. Da, am ținut foarte mult aia, mai ales pentru că avea un caracter cu totul deosebit. Spun mai ales fără să pun în cumpănă valoarea ei ca artistă. Dar de iubit am iubit-o pentru caracterul ei. Frumos am spus. Mi-a plăcut. Frumos am spus. O scrisoare de dragoste pentru un mare artist. Ați avut bucuria de a fi contemporanul ei, nu numai de a scrie despre ea, nu numai de a fi exegetul ei. Ce a însemnat ca artist Georgeta Năpăruș în lumea noastră? Ea ocupă un loc cu totul aparte în pictura românească. Și ocupă acest loc aparte din următoarele considerente. Întâi, este o pictoriță de un caracter imaginativ cu totul special. Avem mai multe pictorițe sau pictori cu caracter imaginativ. Dar ea are o pecete a ei, care se caracterizează prin umor, prin poezie, printr-o anumită stare de reverie, dacă vreți, nu de visare, de reverie, și
printr-un simț foarte ascuțit al compoziției, al echilibrului compozițional, al expresivității lineare și al calității cromatice în ce privește acordul între culori. Când ați descoperit-o, Radu Bogdan? Am descoperit-o aproape de debutul ei, dacă nu chiar debutul ei. Încă puțin și aș fi avut-o ca studentă, dar când am fost eu eliminat din învățământ, curând după aceea ea intra în anii în care ar fi fost cazul să-i fiu eu profesor. Adriana Schumacher, dați drumul, dacă vreți, filmului în continuare și domnul Radu Bogdan va vorbi pe aceste imagini. Ce înseamnă comarnicul ăsta pentru cetățenii? Eu am evocat comarnicul și am dat și acea fotografie foarte caracteristică. Uitați-vă la imagini și poate le legați, da, legați cuvintele dumneavoastră de această imagine. În care am evocat mediul comarnicului. Dar trebuie să vă spun că Georgeta Năpăruș era foarte preocupată de faptul de a-și depăși condiția socială. Nu își renega obârșia la începuturilor țărănească cât uși de puțin, dar nu punea accentul pe aceasta. Punea accentul pe valorile care depășeau această condiție și o condiționau în ce privește nivelul pe care își propusese să-l atingă ca artistă. Sigur, se pot spune. Suntem foarte aici în atelierul ei, pe strada Pancrate, în apropierea televiziunii. Aici este atelierul ei, în care se vede foarte bine în ce ambianță lucra. Se vede foarte bine și caracterul tablourilor, formatul lor. E un lucru important, formatul lor, pentru că au rămas, ceea ce vedeți aici, în parte ceea ce a rămas, în bună parte, și trebuie păstrate. Și este foarte important ca atelierul să nu se înstrăineze. Ea l-a împărțit împreună cu Octav Grigorescu și ar fi normal să-i revină lui Ion Grigorescu atelierul ca să se salveze ce e în el. Pentru că altfel începe un trambalaj și se strică aceste suprafețe mari și la tablourile lui. Pentru că imediat după ce a murit, eu am intrat în atelier, am făcut împreună cu fiul ei inventarul și pot să vă spun că este esențial ca acest atelier să rămână în familia Grigorescu. După cum e normal ca în strada Brezoianu să existe muzeul Georgeta Năpăruș. Strada Brezoianu este locuința ei particulară. Da, dar acolo a fost un loc în care... Dar din punct de vedere al conservării operelor, da, este bine ca acest atelier să-i revină lui Ionică Grigorescu, care dacă este un artist important. Dacă am vorbit despre comarnicul natal, trebuie să vorbim despre mediul deosebit pe care l-a găsit în această familie de intelectual, care este familia Grigorescu, în care o întâlnim pe Octav Grigorescu, soțul Georgeti Năpăruș, pe Ion Grigorescu, de-ți amintit. Dar și Olga... fratele ei este un intelectual, care este un pictor bisericesc excepțional. Pe Olga Grigorescu, care e un comentator de radio de un sfert de veac. Ați avut-o recent. Mereu colaborez cu domnia sa de un sfert de veac. Este un unic comentator de muzică veche. Ei, familia Grigorescu s-a înrudit cu Alice Voinescu, mama lui Octav, mereu îmi vorbea despre această strălucită intelectuală. În acest mediu a crescut Geta Năpăruș și a dobândit altitudinea de care vorbiți. Explicați-mi, uitați-vă, nu mai vedem apropo imagine. Apropo de mediul în care a copilărit și în care s-a format, aș voi să spun unele lucruri. Ea a avut foarte multe contacte cu mediul literar. Unul dintre cei de care a legat-o o vreme o prietenie foarte fecundă și fertilă, aș spune, a fost Nichita Stănescu. Ea a învățat mult despre poezie din dialogurile purtate cu Nichita Stănescu. O influență propriu-zisă foarte fecundă a primit-o de la Octav Grigorescu. Pe linia aceasta între ei au existat afinități adânci, a existat o autoritate pe care a exercitat-o Octav Grigorescu prin prestigiul său și prin calitatea sa profesională, pentru că Octav Grigorescu, nu mi-e teamă să o spun, este împreună cu Cazar unul din cei mai mari desenatori ai noștri și poate cel mai mare al epocii din a doua jumătate a secolului. De ce nu știe lumea asta, Radu Bogdan, la ora actuală? De ce nu știe lumea asta? Lumea nu știe lucrul ăsta pentru că... Octav a încetat din viață în 1983.
sunt de vină puțin și artiștii. Există artiști care nu se preocupă, într-un fel spre lauda lor, dar pe de altă parte e în detrimentul culturii și în detrimentul al nostru, celor care iubim și admirăm ceea ce fac acești artiști. Nu se preocupă de posteritatea lor. Dar avem noi datoria asta. Geta Năpărul și Octav Grigorescu stau la Cernica, lângă Gala Galaction și atâția alți. Și Țuculescu și atâția alți oameni uriași ai țării. Noi trebuie să cultivăm memoria înainte de tot. Noi trebuie să cultivăm memoria, trebuie să... dar vedeți, eu vă spun sincer, e păcat. E păcat că nu putem să-i adunăm opera postumă. Dar în cetatea asta în care, de la Nona Genarul Corneliu Baba, la artiști tineri plini de vână, care văd că-s vânduți peste tot în lume, care cuceresc și America, nimeni nu știe ce comori de artă plastică. În momentul de față se comite o crimă îngrozitoare. Tot tineretul care ține de Academia de Artă nu vrea să audă nimic despre secolul XIX al nostru, nimic despre prima jumătate a secolului XX. Nu interesează decât arta ultimului răcnet, audiovizualul, tot ce vreți. Dar marile noastre valori, că este vorba de Grigorescu, de Andreescu, de Lucian, de Pătrăști... Istoria picturii cunoașteți... Nu interesează. Am vorbit cu rectorul, cu spătarul, cu care sunt în bune relații și pentru care am toată admirația, dar care mi-a spus, n-am ce să fac. Studenții nu vor așa ceva. Și trăim într-o societate, nu numai la noi în țară, în care locul profesorului, catedra lui, e condiționată de faptul dacă studenții îl vor. Și dacă nu tratează materia care vor ei, e eliminat. Dar spuneți-ne aici că avem la dispoziție un asemenea ecran și posibilitatea de a fi urmăriți din mii și milioane de tineri. Cunoașteți un moment în istoria artei în care o asemenea generație poate învinge fără, care nu se adapă la tradiții și care nu respectă tradiții? De pe vremea când am fost eu... Nu e vorba de acum, de secole. De pe vremea când am fost eu la catedră, de unde am fost eliminat în calitate de conferențiar, și până astăzi, nocivitatea și ceea ce este deficitar în învățământul nostru teoretic nu s-a schimbat nimic. Cu toate că au fost câteva nume de prestigiu, nu multe. A fost Pleșu, a fost parțial Frunzeti, a fost Schileru întâi de toate. Da. Dar în ciuda acestor prezențe, nu s-a schimbat mare lucru. Nici astăzi, de pildă, nu se predau conceptele critice plastice în facultate. Dacă întrebați pe cineva în ce constă estetica plenerului, care sunt bazele de principiu, ce este impresionismul, nu știe să vă spună ceva pertinent. Da. Văd că Adriana ne-a dat tablourile din filmul Mariei Magdalena Crișan. Am să mă refer la întreaga operă. Sunt două rădăcini puternice. O rădăcină... Puteți mișca filmul mai încet? Prezentă, dacă vreți, în arta populară românească și în folclorul românesc, fără tendințe de folclorizare în ce o privește. O altă rădăcină este în arta universală. Eu am urmărit-o foarte atent. Georgeta Năpăruș era preocupată de arta civilizațiilor precolombiene, era preocupată de arta neagră, era preocupată de curentele recente, era preocupată însă și de mișcările din Renaștere. Avea un orizont cultural, plastic, foarte larg, pe care și-l cultiva cu insistență. Dacă te uiți în detaliu la personajele ei, îți dai seama de convergența asta plurală a lumilor din care își alimenta imaginația. Asta contribuie și la caracterul aparte al locului pe care îl ocupă ea în pictura românească. Dumneavoastră citați pe Claudel care spunea că ordinea este frumusețea rațiunii, dezordinea deliciu imaginației. Și o explicați pe Geta prin această dezordine. Da. Și nu am dreptate? Interesant. Dumneavoastră nu simțiți. Nu, eu simt de toate, simt ordinea. De asta mi-e dragă, Geta Năpăruș. E ordinea, e o gândire. E acea culturalitate generală de care vorbiți dumneavoastră, e filozofie în fiecare imagine. Este, dacă știi să o percepi, dacă știi să o vezi. Da.
Nu sunt mulți cei care știu să o vadă. În fața tablourului ei poți visa și asta, la drept vorbind, este hotărător pentru definirea unui artist. Dar nu numai că poți să visezi, trăiești niște stări lirice, intri în esența poeziei. Ăsta nu e un lucru ușor de realizat. Da. Dar, sigur, nu trebuie să ai ecrane și prejudecăți. Dacă ai ecrane, te interzici singur accesul la opera ei. Cum a rezistat? Ea e născut în 1930. Nu? Și a terminat, a început viața în 1950, de fapt. Nu? Cum a rezistat presiunii staliniste și realismului socialist? Există și o pictură istorică a ei, nu? E un grup de revoluționari la 1948, există lucrarea aceea Hora Unirii, există o intrare triumfală care tot un moment istoric. Dar nu e nicăieri realist socialist. Explicați-mă asta. Cum sunteți de acord? Da, da. Nu știu. Dar e foarte simplu de explicat. Asta ține de caracter. De aceea eu nu despart caracterul cu determinantele care îmi creează admirația pentru ea. Că v-am spus la început că am iubit-o pentru caracterul ei și nu este o vorbă goală. Georgeta Năpăruș a fost o conștiință curată. Când ești o conștiință curată, realismul socialist nu te poate perverti. Chiar dacă te induce în eroare, cum a indus pe mine, pentru că am crezut și am crezut în comunism, în idealul comunist, pentru că realismul socialist nu este altceva decât un instrument al comunismului pus în slujba intereselor sovietice. Asta este realismul socialist. Latura estetică implicată, aparent, mai mult sau mai puțin în realismul socialist, stă pe un plan secundar. De ce a rămas curată și neatinsă de realismul socialist Georgeta Năpăruș? Pentru că a avut o conștiință care depășea latura neagră a momentului. Nu s-a pervertit. Mai faci mici concesii. A făcut și Țuculescu. Dar nu s-a pervertit. N-a abdicat de la calitate și n-a fost interesată să-și facă popularitate prin mijloace ieftine și care scădeau nivelul și valoarea creației ei. Prefera să se tacă despre ea decât să fie un pion al realismului. Câți mari artiști ai României au avut o asemenea atitudine? Uitați-vă, ne uităm la Georgeta Năpăruș și dumneavoastră vorbiți. Pot să vă spun că au fost... Dați-mi exemple. Vă dau întâi de toate exemplu pe Baba. Vă dau exemplu pe Țuculescu. Dar mulți atacă și Odihna la Câmp a maestrului Baba. Odihna la Câmp n-am atacat-o. M-a supărat că i s-a dat titlul din ciclul 907. Am înțeles. Bine, asta acum, m-a supărat. O emisiune se mai dar Baba Moț special. Bucata este excelent. Mai dați-mi alte exemple. Pot să vă dau exemplele bătrânilor care au făcut concesii. Dar făcând concesii, au fost pus să prezideze. S-au folosit de numele lor. Și noroc că ei au prezidat. Pentru că cât au putut și Resu, și Steriadi, și Jalea chiar, care a fost destul de oportunist, trebuie să o spun, dar n-au trădat calitatea artei. Au luptat să mențină un nivel artistic. Noi am trecut bine. Pictura noastră și reprezentanții ei în epocă au trecut bine prin perioada asta cumplită stalinist-jdanovistă, că asta este perioada propriu-zisă și clasică a realismului socialist. Formă după moartea lui Stalin s-au schimbat în bună parte lucrurile. Dar noi am avut o serie de artiști. A apărut Ceaușescu și cu portretistica. E altă problemă. Nu avem realism socialist în timpul lui Ceaușescu. În timpul lui Ceaușescu avem ceaușism, care este un derivat, dar de cu totul altă natură. Dar până la Ceaușescu, Lucian Grigorescu, față de care am mari rezerve în ce privește caracterul, era grav lipsit de caracter. Grav de tot lipsit de caracter. Dar n-a fost în stare să-și trădeze idealul artistic. A rămas neclintit pe poziție, a făcut social toate temenelele, drept care a fost făcut membru corespondent, director al altelor plastice în cea mai neagră perioadă, a fost un fel de om de paie. Dar n-a făcut concesii în ce privește arta plastică, arta pe care o profesa. Și nu este singurul caz. Domnule profesor,
pentru că sunteți aici pentru prima oară la o serată și pentru că de puține ori abordez probleme de artă plastică, dar o voi face acum, cu insistență. Aș vrea să spun un cuvânt despre Radu Bogdan. Radu Bogdan e născut în 1920, a făcut liceul la Constanța, a luat un doctorat în 1969 cu Șerban Cioculescu și profesor Oprescu de principal referenț. Radu Bogdan, născut în 1920, a cunoscut toată lumea mare a României. Este o carte, Reverii lucide. Am citit-o azi dimineață, de la Paradi, la tinerii pictori, găsiți întreaga lume culturală aici. Georgeta Năpăruș pe covertă. Normal, ia uitați. Așa ne-am apropiat. Dar Radu Bogdan, îl poți contesta, îl poți iubi, poți înțelege nervozitatea, poți înțelege descărcările, dar ceea ce a făcut Radu Bogdan pentru cultura română rămâne unic. Uitați-vă, două volume. Am fost special pe strada Thomas Masaryk 34, în casa în care stă și profesorul Bortolomei. A fost chiriașul lui 11 ani. A stat până în 1962, acest mare savant Bortolomei, care iubea și muzica și pictura. Ca să pot aduce aceste cărți, că cu mașina mea, că altfel nu mergeau, sunt cărți care totalizează peste 1300 de pagini. O carte despre Andreescu, uitați-vă cum arată, nu? Asta are 800 de pagini, o exegeză unică. Uitați-vă, asta este volumul 2. Acesta este primul volum. Nu știu câți oameni pe glob, această vârstă, 77 de ani cât are doctorul Radu Bogdan, au făcut o asemenea operă. Mai lăsați-mă o secundă să citesc, pentru că asta e bucuria mea. Jumătate din operă se duce pe gârlă. Care, asta? Da, da. Cum sunt numai primele trei volume aici, mai am încă trei, foarte importante. Și unde nu reușesc să le salvez. Ce vreți? Cum vreți să le salvați? Să găsesc pe cineva care să vrea să le editeze în condițiile necesare. În ce an a apărut cartea? În 1982. Știți cât prima a costat? În 1970. Știți cât a costat atunci? Poftim? Știți cât a costat atunci? Da, știu. 180 de lei. Nu, vă spun foarte exact, pentru că nu scrie pe copertă, m-am uitat. Vă spun foarte exact. Cartea volumul 1, volumul 1 s-a vândut cu 150 de lei și a costat în producție, costul de producție 250 de lei. Și aici vă spun un detaliu foarte interesant. S-au tras între 3 și 4 mii de exemplare. Spun între, pentru că au fost și rebuturi care le-am eliminat. Bun. I s-a atras atenția ministrului culturii de atunci, care era Macovei. Și s-a atras atenția că dacă ridică plafonul la 6.000 de exemplare, nu se pierde, nu se câștigă. Dacă îl ridică la mai mult, se câștigă. Răspunsul lui a fost, ce vă pasă? V-am dat derogare? Puteți să lucrați în pierdere pentru că v-am acordat derogarea respectivă. Ceea ce mi se pare de o imbecilitate crasă. Pentru că chiar el mă întâlnește în librărie la Mihail Sadoveanu și îmi spune, dar nu se găsește volumul întâi, dar nu se găsește volumul întâi, la care eu îi spun, că ne cunoaștea bine, păi cine-i principalul vinovat? Nu ești dumneata? A, eu, vai, cum, zic, ba nu, mi-a arătat președintele Maurer al Consiliului, mi-a arătat rezoluția dumitale pe hârtie, ce vrei să-mi spui? Domnule dumneavoastră, puteți face praf din toată istoria României și toată istoria personalității. Înainte n-am putut să-l scot din cauza că călare pe toată cultura românească era Coana Ceaușescu. Acum sunt motivele economice, piața liberă și așa mai departe. Dar dacă cineva și-ar pune la suflet, mi-ar găsi un sponsor, fiindcă se găsesc sponsor, dacă vrei să-i găsești. Eu n-am relații, pentru că trăiesc foarte izolat și singurat. Eu n-am cercuri. Poate găsim noi un sponsor citind eu câteva gânduri a unui oameni mari despre cartea dumneavoastră în România. Păi n-am primit nicio mențiune măcar cartea asta. Cum s-a atrag atenția? Nici prima Academie n-a Nici una n-a primit. Nici una. Nici la Academie am fost propus de două ori la premiul cel mare al Uniunii. M-a propus Nicodim, m-a propus chiar Georgeta Năpăruș. În 17 membrii de juriu, 15 nu știau cine sunt și nu citiseră un rând de mine. Ce să vă mire? Dați-mi voi înainte de discutăm și acest aspect să spun da, că... Da, eu n-am făcut-o pentru premii și... Au scris și Nichifor Crainic, și Cornel Radu Constantinescu, și Alexandru Filipide, și Constantin Cegiurescu, și Aurel Baranga, și Dan Zafirescu, și Andrei Pileșu, și Alexandru Paleologu, și Tudor Octavian, și Dan Grigorescu despre cartea dumneavoastră. Eu am aici câteva decupaje, auziți-l pe Alexandru Paleologu. Căinescu deplângea lipsa noastră de ambiție în ordinea monumentalului.
Fapt este că el a dat o operă monumentală istoriei literaturii române. În privința ambiției și amplitudinii nu era fără antecesori. Să ne gândim la etimologii cum Magnum Romanie, la Litrezor de Petroasa, Dacia preistorică, Getica. O operă de același tip este și marea monografie Andreescu. Importanța acestei lucrări este ca fapt de cultură națională, îmi pare de ordine evidenții. La știința mea nu există în domeniul monografiilor de artă niciun precedent de asemenea fel. Auziți-l pe Nichifor Crainic, cu știință pe care o posedă, cu tenacitate apasionantă pe care o pune în cercetare, cu simțul sigur de a valorifica și cu strălucirea scrisului său, Bogdan a dat până acum două monografii de artă care rămân clasice în literatura genului. Prin analiza științifică, monografia Andreescu a dus un serviciu imens picturii naționale. Ce să mă citesc? Un francez, Jacques Lassen, o lucrare care face posibil de acum înainte aprecierea de plină a operei marelui artist român în cadrul picturii europene din secolul al XIX-lea. Auziți-l pe Franca, director al Fundației Gulbenkian, Lisabona. Spiritul de sacrificiu trebuie să fie recunoscut de toți istoricii de artă pătrunși de certitudinea ca astfel de opere, la care nimeni nu îndrăznește să se înhame, reprezintă munca unei vieți întregi, mai ales când nu ai la dispoziție echipe de cercetători pe care să le dirigezi. Auziți-l pe Alexandru Filipide, Radu Bogdan și-a sprijinit într-un adâncul devotament și admirație față Andreescu cu informația severă, cu pricepere tehnică și mai cu seamă cu interesante idei pe care le-a plejuit tocmai această informație riguroasă și această pricepere. Trebuie să mai citesc altceva, domn profesor, mai mult decât un asemenea pleșul uman. Pe pleșul nu l-ați extras. L-am și pe pleșul. Da. În mai fiecare capitol se face istorie, estetică, sociologia gustului și mai ales în partea finală a cărții, filozofia culturii. Prin puterea ei de cuprindere, prin capacitatea de a-și servi în jurul unui subiect sever circumscris câteva din marele districte ale istoriei culturii, cartea lui Bogdan are aspectul insolit al unei nebuloase în continuă expansiune. Fiți continuu în expansiune, domnule profesor, dar în momentul ce sunteți obișnuit cu toate vicisitudinile, ingratitudinilor, nu? La ce bun, dacă nu pot să o împlinesc? Dar de unde trei volume masive care nu pot fi scoase după moartea mea. Ele trebuie prelucrate în computer de mine, să stau în spatele operatorului și să pun în acord imaginea cu demonstrația, pentru că fiind consacrate două volume masive falsurilor, afirmațiile mele sunt probe în justiție și nu pot să risc să fiu acuzat că am demonetizat. Dar domnul Haulică, care răspunde de UNESCO, de ce nu vă, nu vă ajută? Domnul Haulică este perfidul meu dușman personal. Nu, nu pot să compun cu dumnealui, deși am luat apărarea în momente grele, foarte grele, și am luat apărarea. Dar nu se poate trata cu dânsul, pentru că dacă nu ești omul lui, n-ai pace. Eu de unde aveți la dușman? Eu n-am fost omul de casă al nimănui și n-am făcut parte din nicio gașcă. Dar asta se plătește. Uitați ce-mi scrie mie, ce-mi scrie un doctor de la Harvard, profesor titular la Berkeley, și membru din Rand Corporation, coleg de doctorat cu Kissinger, cu care e per Henry, și cu Zbigniew Dzerzhinsky, așa, cu care e per Zbig, așa. Ce-mi scrie? Știu din experiență că toate instituțiile academice oficiale sau comerciale nu vor numi sau avansa chiar cei mai talentați de care ar avea nevoie, dacă personalitatea candidatului nu e agreabilă viitorilor colegi. Instituțiile evită complicații și preferă pe cineva cu calități mai moderate, dar o personalitate mai agreabilă. Asta este strachina în care am călcat eu toată viața mea. De ce nu sunteți agreabil, domnule? Nu sunt. Lumea mă acuză că am mania persecuției. N-am deloc mania persecuției, dar sunt lucid și mă confrunt cu realitatea. Sunt incomod, pentru că toată bătălia mea pentru calitate a însemnat să-i fac pe alții să se supună în slujba calității. Și asta e un lucru foarte incomod care deranjează. Creez complexe de inferioritate, pentru că sunt foarte riguros și până astăzi nu m-a prins nimeni cu eroare, decât erori pe care le-am putut prelua de la alții până când nu s-au descoperit adevărul respectiv, știința nu progresează fără greșeli. Și chiar eu m-am încelat în viață. Dar îmi fac public erorile, pentru că e foarte interesant să înveți din erorile mele. De ce se greșește? Și nu le ascund. Asta s-a întors nu odată împotriva mea. Pe urmă, există o invidie.
și există toleranță față de invidie. Când profesorul Oprescu m-a chemat odată și mi-a explicat de ce mi-a suprimat leafa în timpul în care mă aflam în străinătate, pentru că îmi prelungisem șederea în străinătate, eu prelungisem autorizat, dar el credea că m-am stricat cu guvernul și partidul, mi-a spus și cine l-a pisat și nu s-a lăsat până când nu mi-a suprimat leafa și nevastă mi-a avut de suferit că n-am mai avut venitul meu în lipsa mea. Și atunci i-am spus, din invidie, nu vă dați seama că din invidie a făcut-o respectivul, un coleg al meu care astăzi a ajuns directorul institutului. Așa. Și profesorul care îl proteja mi-a răspuns, zice, ce vrei, Bogdan, dragă? Invidia e omenească. Și avea perfectă dreptate. Da, dar nu se reprimă. Manevre dictate de invidie sunt profund dăunătoare când este vorba de interesele culturii și de interesele civilizației. Dar cunoașteți un moment în istorie în care... Nu am trecut peste interesele mele apărând cauza și nu interesul meu. Am curajul să spun acest lucru. Dar asta mi se ia ca un fel de nebunie și se și spune despre mine. Oh, ăla, vai, e într-o ureche. Dar știți, e o vorba a lui Rochefoucauld, care îmi place să o invit, și care spune așa, n'est pas si sage qu'il croit, celui qui manque de folie. Cunoașteți un om manc de folie în epoca noastră? Toată lumea e puțin nebună, domnule. Nu toată lumea. Întâi de toate valorile. Fiindcă ele sunt nebune, da? Valorile, pentru ca să-și realizeze opera, trebuie să se abată de la normă. Asta este valabilă pentru cele mai importante valori. Sigur, există excepții de la regulă care o confirmă, nu neg. Domnul profesor, în epoca aceea grea, când cuvântul unui critic conta enorm pentru imaginea unui om, nu? Și pentru la libertatea lui epoca, până... Acea epoca, epoca 50. Poftim? Epoca aceea 50. Anii 50, da. Când erați profesor, da. Erați un marxist convins. Marxismul meu, am să vă spun în ce a constat comunismul. Ați fost în asta, a fost mai mult sentimental. Pentru că îmi apărea un ideal generos. Societatea liberală are viciile ei. Acum știm că sunt preferabile viciile ei decât viciile comunismului. Dar atunci nu știam acest lucru și n-aveam cum să-l știu. Asta nu mă scuză pentru greșeala mea, mi-o asum, dar trebuie să vă spun că dacă este vorba despre comunismul meu, el a constat în faptul că m-am identificat cu statul. Eu nu m-am identificat niciodată cu partidul. Eu m-am identificat cu statul și cu națiunea. Și mi-am spus că dacă salvez un monument sau un document sau produc o operă, nu este un dar oferit nici lui Ceaușescu, trebuie să vă spun că la mine nu există în toată opera pomenit Ceaușescu. Nu găsiți. Nici Stalin. Mă credeți? Nici Stalin. Niciodată n-am lăudat puterea în vreuna din cărțile mele. Iar volumul al doilea merge cu exhaustivitatea așa de departe cât figurează toți legionarii. Dar pentru că cenzorii erau inculți, n-au observat. Toți legionarii care s-au ocupat de... Dar când v-ați eliberat de comunism? M-am eliberat de ca comunism doctrină. În momentul în care am făcut cea mai cruntă experiență din viața mea. Și anume, un om care mi era prieten, nu vreau să-l numesc acum, și care ocupa o funcție administrativă înaltă și eu eram colaboratorul și subordonatul lui administrativ, și aveam relații prietenești cu el, mai ales că eram primul care consacrase un studiu vast în revista Fundațiilor Regale. Și omul ăsta, în momentul în care eu am fost dat afară de la catedră, a așteptat să plec în concediu. A adunat tot personalul instituției și după ce că nu mă lăsase în iarnă să plec, pentru că aveam 3 posturi și nu vroiam să duc 3 posturi în spate, că nu muncești bine când ai 3 posturi. În momentul când 2 funcționare modeste trebuiau să fie eliminate că nu-i loc în schemă, eu m-am dus la minister și am spus, luați locul meu de șef de secție, împărțiți-l în 2, dar nu le dați afară.
Dânsu n-a vrut să se lipsească de colaborarea mea și m-a evidențiat în muncă. Când 4 luni mai târziu mi s-a tăiat capul și am fost eliminat pentru un motiv foarte grav, nu numai cosmopolitism, dar și atitudinea antisovietică, asta în timpul cât trăia Stalin era colosal de grav. A așteptat până m-am dus în concediu de boală, că tratam reumatismul la băi, și în momentul ăla a adunat tot colectivul instituției și a spus că Bogdan este un element decadent și putred care a indus în eroare buna credință a conducerii. Am înțeles. Un moment. Stați, acum vine. Dar prefer să discutăm în locul dumneavoastră. Când s-a produs ruptura? Și când am venit înapoi, m-am dus la el și am spus, păi bine, cum ai putut să faci o asemenea ticăloșie? Chiar cuvântul ăsta l-a pronunțat. Pretinzi că suntem prieteni. Și la care Dânsu foarte zâmbitor mi-a spus, dragă Bogdan, n-are nicio legătură prietenia noastră. Eu sunt mai departe prieten și te prețuiesc și te apreciez, dar eu sunt un om politic. Tu trebuie să înțelegi că dacă ministrul tău și dacă partidul te-au sancționat și te-au scos de la catedră pentru că te-au considerat un element putred și cosmopolit, eu trebuie să mă orientez și să dau dovadă în fața partidului că știu să mă orientez. Am înțeles. Ei, în momentul când am constatat că poți să fii trimis și la moarte, fără ură, din potrivă, cu simpatie, chiar cu căldură afectivă, dacă vreți, în virtutea faptului că trebuie, ca și pe vremea lui Hitler, să fii supus celui care gândește în locul tău, mi-am dat seama cât de crud era acest regim. Dar tot mi-a fost necesar un timp să-mi desprind rădăcinile. Nu s-a petrecut peste noapte. Bine, domnule profesor, foarte multe lucruri aș avea să discut cu dumneavoastră, da, din punctul ăsta de vedere. M-am și eu niște întrebări, așa, pentru că ați atacat o asemenea gamă de oameni, nu? Dar pe Sebastian l-ați cunoscut? Nu l-am cunoscut, nu. Eram în librăria Hachette în momentul în care se produsese accidentul. În 45, imediat, da? În 45 la 30 mai. A fost ucis Sebastian? N-am elemente să pot să știu acest lucru. Dar în orice caz... Un camion sovietic la... Ceea ce pot să vă spun, că recent am citit tot ce s-a scris mai bine despre Mihail Sebastian în legătură cu jurnalul lui. E o suită de 4 articole apărute în Luceafărul al lui Alexandru George. O recomand călduros. De când îl știți pe domnul Alexandru George? E un personaj foarte dificil. Dar asta poate să vă spună ceva despre incomoditatea mea. În 15 ani de cunoscut, îl cunosc de aproape 40 de ani, dar nu ne-am frecventat. Dar de 15 ani, cel puțin, suntem într-o relație foarte strânsă și ne vedem regulat. Ei bine, n-a fost în prietenia noastră nicio fisură. Și pentru asta n-a trebuit să abdice careva dintre noi de la părerile proprii. Chiar ieri a fost la mine și am avut cu el o lungă discuție. Mai există vreun om în România pe care îl iubiți total, fără să-l criticați fundamental? Dacă mă întrebați cine este omul cel mai de caracter pe care l-am cunoscut în toată perioada asta, am să vi-l citesc întâi de toate pe Shetlacek. Cred că nimeni nu-l cunoaște cum îl cunosc eu sub raportul purității lui caracterial. L-ați văzut la serată? Poftim? L-ați văzut la serată? Cum să nu-l văd? Cum să nu-l văd? Cum să nu-l văd? N-o să fie mulțumit profesorul Shetlacek, care generalizează, și pe când dumneavoastră ați concretizat tot timpul. Dumnealui nu mi-a dat niciun nume. Eu concretizez, îmi asum răspunderea pentru asta, pentru că, vedeți, am avut multe discuții. Eu n-am aderat la niciun partid politic. Deși, sunt prin Constituție, ați fost un mic bolșevic în anii 50, totuși. Eu n-am citit niciodată istoria Partidului Comunist. N-am citit-o. Am citit din ea capitolașe. N-am suportat lectura acestei cărți. N-am suportat-o. Știu că este de neînțeles. Dar în august 44 erați în clădirea, probabil, din Dobrogeanu. I-a fost pusă în mână în 42 în ilegalitate de Năvodaru. Istoria partidului, da. Și am avut sarcină în ilegalitate să traduc din germană cartea lui Lenin. Ați fost membru în ilegalitatea Partidului Comunist? Am fost ilegalist, nerecunoscut.
pentru că trebuia să fac eu o cerere. Și mi s-a părut nedemn să fac eu o cerere în loc ca partidul să recunoască că mi-am pus capul la bătaie pentru că riscai moartea, dar eu mi l-am pus la bătaie pentru că trebuia luptat împotriva lui Hitler. Și partidul, sigur, eu n-am aderat la partid atunci, era o mișcare antifascistă. Și foarte mulți intelectuali credeau că e o mișcare antifascistă. De fapt, era o mișcare controlată și promovată de Partidul Comunist. Dar asta n-am știut atunci. Dar din ce ați trăit la 20 de ani, în 40-41? A, nu mă întrebați asta. 42 a fost pentru mine un an în care 3 zile pe săptămână aproape că nu mâncam. Dar în 36-37, în epoca Eliade, în 36-37, în epoca Eliade, Cioran... Aia am trăit-o din plin. Și ați cunoscut pe acești oameni? Nu. Pe Eliade l-am cunoscut în 72, la recomandarea lui Jeanu. Și primul lucru care m-a întrebat Eliade a fost... Era foarte supărat pentru că îi se cenzurase un interviu pe care îl luase pe UNESCO. Și m-a întrebat, domnule, dumneata, poți să-mi spui... În definitiv, ce mi se reproșează în Țara Românească? Și la care i-am spus un singur lucru, că nu v-ați delimitat de legionari. La care el a rămas o clipă așa și mi-a răspuns, dar eu n-am fost înscris la legionar. N-am fost membru, am fost numai simpatizant. N-am insistat asupra discuției, pentru că nu e obiceiul meu să fiu în casa omului, oaspete, și să-l trag la răspundere. Asta unde a fost? Poftim? Asta a fost la el în locuința de la Paris. Să citiți acum cartea lui Norma Marnea, publicată de Marta Petreu, cu un capitol substanțial despre Eliade și veți lămuri fundamental din punctul de vedere. Dar în epoca aceea, 36-37, ați avut contacte cu toți acești oameni? Cu nu, dar am avut o scrisoare de protest care am trimis-o lui Brătescu Voinești și mi-a răspuns în Universul, pe două coloane. Dar Eugen Ionescu l-ați cunoscut? Nu. Dar pe Comandescu de când îl iubiți? A, pe Comandescu l-am cunoscut foarte bine. Ăsta a fost un fel de Radu Bogdan? Comandescu, Doamne ferește. Eu am făcut cunoștință cu cultul lui Comandescu pe care l-am avut și eu. De ce? Pentru că cine era traducătorul antitra lui Eugen O'Neill la noi? Comandescu. Cine făcea cunoscută cultura americană la noi? Comandescu. Cine a scris prima cronică despre Sergiu Celibidache? Comarnescu. Asta n-am știut atunci. Atunci nu știam nici cine e Sergiu Celibidache, dar eu frecventam cenaclul Zburătorul al lui Lovinescu. Și la Lovinescu, deși Comarnescu nu călca... Și în 43 ați fost până în 43? Vai de mine, pot să vă arăt o mulțime de dedicații din partea lui Lovinescu. Eu am, din 40 până în 43... Exceptând câteva luni când am fost la Constanța, am frecventat cenaclul. Dar tăceam, ascultam, veneam peste săptămână și alea au fost vizitele cele mai interesante la Lovinescu. Eram aproape zilnic la Arghezi în casă și am fost un fel de tinerel, de copil de casă al lui Arghezi. În ce an asta? Începând din februarie 40... Dar în 37 i-am trimis niște materiale să mi le publice și mi-a răspuns în bilete de papagal. Aveam 17 ani și mi-a pus un diagnostic foarte pertinent. Am ținut întotdeauna seama de sfatul lui Arghezi. După masă, la ora 5, putea să vină oricine la Lovinescu. El era foarte interesat la cancan și eu îi povesteam lucruri dintr-o lume cu care el nu prea avea contact, cum era, de pildă, intimitatea lui Arghezi, așa, și știa că pun întrebări și era curios ce răspunsuri primesc. Și așa se face că am primit confidențe pe care nu le-ar fi făcut nimănui altcineva asemenea personalități. Dar când ești tânăr, azi nu mi se întâmplă, dar când ești tânăr, ai ușile deschise, pentru că bătrânii știu că tu porți făclia memoriilor mai departe. Domnule Bogdan, aș vrea să spun un cuvânt despre Jeanu. Este o personalitate uriașă și el, ca și Comarnescu. Exagerați. Exagerați profund. Jeanu a fost o personalitate pozitivă, mai ales... L-ați văzut la Paris în ultimii ani? Da, l-am văzut de multe ori. Și pot să vă spun un detaliu foarte interesant. Într-o zi, Jeanu îmi arată o scrisoare a lui Noica. Scrisoare care nu e publicată și mă întreb de ce.
fiindcă n-a vrut Gianu și a distrus-o, sau pentru că n-au vrut alții. Nu știu. Dar acolo scria așa, era o scrisoare primită de la noi ca la 22 octombrie 1983. Și era apropo de recent apăruta carte în românește a lui Gianu despre Brâncuș. Noi ca îi scrie și le logează. Și are un pasaj în care îi spune, zice, un bun prieten, pentru care am de altfel toată admirația și considerația, m-a întrebat, cum ați putut face asta? Eu știam că cel care întrebase era Licea. Și știam că se referă la articolele lui Noica din Buna Vestire. Asta știam. Și ca să sublinieze calitatea prieteniei lui cu Gianu, după ce îi spune acest lucru, conchide, zice, tu nu m-ai întrebat niciodată. Reveriile se lucide. E o carte impunătoare prin numele astea pe care le aduceți. Paladii a fost pe lângă dumneavoastră, a, nu? Și Steriade, și Maxi, și Jichide, și Vasile Caza, și Florica Cordescu. Câte lucruri aș vrea să aflu fiecare. Și Schilerul, și Sărășteanu. Dar mie îmi place capitolul despre Fantastic din cartea asta. Știu că vă place. Ăla îmi place. Bine, și mie îmi plac și glosele și îmi plac și luminile astea îndepărtate cu Bruegel, cu Rembrandt. Mai cu am trei volume de atunci și nu pot să le public. Nu se vinde literatura despre artă plastică, tocmai pentru că literatura noastră despre ceilalți artă e foarte compromisă. Dar ceilalți critici și o publică. Domnul Hăulică publică mereu. A, ce vreți, domnul Hăulică? Ce-mi vorbiți mie de domnul Hăulică? Atâția alții, exigeți. Atâția alții publică, cărți. Nu mă provocați la capitolul ăsta, că nu vă răspund în 3 minute. Vă răspund oricând, dar nu în 3 minute. Domnule Bogdan, cum ați face o emisiune de televiziune? Ce ar trebui să facem la televiziune pentru arta plastică? Ce ar trebui să facem? La televiziune pentru arta plastică. O emisiune despre Andreescu faceți? Ar trebui, întâi de toate, o rectificare de conștiință. Aș vrea să facem o emisiune despre Geta Năpăruș și aș vrea, și am să spun asta colegilor mei din redacția culturală, o istorie a artelor plastice românești pe care să o girați dumneavoastră și să o faceți dumneavoastră. Tânăra generație are nevoie de asemenea. Vă mulțumesc, domnule Bogdan. Vă mulțumesc că... Nu mai am când să o fac. Cum aveți 77 de ani. Nu sunteți... mai am când să o fac. Mari artiști plastici trăiesc până la 90-100 de ani. Aveți energetică suficientă. Vă mulțumesc, domnule Bogdan. Mulțumesc și tuturor celor care au avut răbdarea să asculte toate aruncăturile de cuvinte ale dumneavoastră. Nu știu dacă au suport sau n-au suport, dar spectacolul a fost așa cum visez eu. Bun. Ne revedem cu un alt prilej. Toate cele bune!